Aproape 10% din mamiferele, păsările, reptilele și peștii de pe glob sunt pe cale de dispariție, potrivit unui raport australian. Speciile pe cale de dispariție înseamnă o populație a unui anumit organism viu supus la riscul de a dispărea. Această dispariție poate fi cauzată de dimensiunea mică a populației, de pierderea habitatului și de braconajul practicat pentru alimentație sau beneficii economice. Iată câteva animale care sunt amenințate grav de dispariție. Broasca cu pete de Columbia. Amfibienii, cum este cazul broaștei cu pete de Columbia, sunt vulnerabili la deshidratare și necesită condiții umede pentru a se reproduce. Prin urmare, acestea sunt expuse riscului schimbărilor climatice. Diminuarea rezervelor de apă din Parcul Național Yellowstone, Columbia, de exemplu, scade populația de broaște cu pete de Columbia. Vulpea arctică. Vulpea arctică este unul dintre cei mai importanți prădători de uscat din această zonă. Din cauza încălzirii globale, vulpea arctică este în pericol să nu mai găsească condiții propice vieții. Printre numeroasele amenințări cu care se confruntă vulpile arctice, se află intruziunea nordică a vulpilor roșii mai mari și mai agresive din cauza schimbărilor climatice. Aceasta poate fi un rival de temut pentru vulpea polară în habitatul său arctic tradițional. Râsul. Râsul este un animal sălbatic pe cale de dispariție în România. Așadar, râsul carpatin e văzut din ce în ce mai rar în țara noastră. Chiar și când numărul exemplarelor era mai mare, râsul era unul dintre cele mai discrete animale din România. Râsul vânează iepuri, marmote, veverițe, șoareci și alte rozătoare. Zimbrul. Zimbrul este și el un animal sălbatic pe cale de dispariție în România. Existând foarte puține exemplare pe teritoriul țării noastre, zimbrul este cel mai mare mamifer terestru din Europa, ajungând să cântărească până la 1000 de kilograme și să aibă o înălțime de chiar și peste 1,7 metri. În trecut, zimbrul era prezent pe tot continentul, cu excepția unor zone din Spania, Italia și nordul Scandinaviei. Lemurul. Dispariția tuturor lemurilor este un subiect discutat în permanență de către Uniunea Internațională pentru Conservarea Naturii. Animalele din Madagascar suferă de ceva timp din cauza braconierilor, a secetei și a altor probleme de mediu. Iar în prezent, la acestea s-a adăugat o nouă amenințare misterioasă. Mulți lemuri se îmbolnăvesc și mor. Oamenii de știință dau vina pe căpușe și paraziți. Panda roșu. Această minunăție roșcată este un pic mai mare decât o pisică domestică. Majoritatea urșilor panda roșii trăiesc în Himalaya. Animalele își folosesc coada pufoasă pentru a-și menține echilibrul și pentru a se proteja de frig în timpul iernii. În statul indian Sikkim, ziua ursului panda roșu este sărbătorită anual, probabil pentru a aminti despre amenințarea și riscul de dispariție a speciei și prevenirea acesteia. Hoitarul. O pasăre nobilă care nu mai cuibărește în România și care este în pericol și în restul Europei. Una sau două specimene mai sunt observate anual în zona Dobrogei, iar planurile de reintroducere a unei populații sănătoase nu par să se fi concretizat până în prezent. Hamsterul românesc, o specie endemică aflată în prag de dispariție din cauza agriculturii. Distrugerea habitatului și a surselor de mâncare a redus numărul populației de hamsteri românești la doar 2000 de exemplare. Pelicanul. Specia de pelicani care se poate găsi în delta Dunării este afectată tot mai mult de embarcațiunile cu turiști care vor să o observe cât mai îndeaproape. Pelicanul este pe lista de animale pe cale de dispariție din România, tocmai pentru că habitatul a fost invadat și au fost ucise foarte multe exemplare. Ursul panda. Ursul panda este cu siguranță unul dintre cele mai îndrăgite animale pe cale de dispariție din lume. Panda consumă în principal bambus, însă dieta sa include și fructe, rădăcini, ierburi și uneori pește, ouă, rozătoare mici și insecte. De altfel, se spune că termenul de panda provine din cuvântul nepalez ponia, care înseamnă bambus sau animal ierbivor.
Urșii panda au fost vânați pentru blană și habitatul lor se micșorează tot mai mult din cauza defrișării. Cam atât pentru astăzi, nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu noile videoclipuri.